Când era mic, mă, i-ai dat-o la Bubu. A, uite, mai zici ceva? Să-și măgâi original. Au dracu pe asta, alta, mai bele. Ia mai gândește. Lasă-o pe asta nu. Bă, dar trebuie și tomul, bă. Lasă. Hai, domnul Joiță. Care mai vrei? Hai, dă-i. Păi una belea așa. Belea asta. Alta. Mai avem o tap de alea belea tare, de alea de dor. Una de jale, bag una de jale. Avea una măta de alea de dor, de alea, să-mi plângeai, mă. Păi tot asta vreți și dreapta. Nu-i tot aia. Oameni de rău, mă. Regizor ăsta. Gata. Amin. I-a băgat la mulți. O să mă văd și eu de ultimul și gata.